Da, deci imnul României. Singurul popor la care se cântă o deșteptare. Da, că nu degeaba se spune deșteaptă-te române. Păi, deșteaptă-te române și du-te la muncă. Da, nu România. Deșteaptă-te și du-te în Anglia. Acum mai trebuie muncă în Anglia. Traian, dar cine a tras-o Traian Băsescu, eu așa ceva nu mi-am putut imagina. A fost peste puterea mea de imaginație. Că eu de asta nici nu mai votez. Că după țeapa care am luat-o cu Băsescu, am zis, doamne, eu nu mă pricep la politică. Băi, gata. M-a prostit-o la halul ăla de l-am votat și el a făcut ce a făcut. Păi eu nu mai merg să votez. Uite așa. Dacă nu mă pricep, las pe alții care să pricep. Da, mă scuzați, sunt puțin drăgit. Dacă vor să mai votez, să votez de acasă de pe tabletă. Nu, uite așa. Că mi-e lene să merg până la școală să votez, mi-e lene. Am fost la școală destul. No, uite-l pe Mihai Vitează. Băi, poftim. Hai să comparăm acum cu Mihai Eminescu. Uite. Uite de ce. Păi de-aia. Dacă vă uitați la toate clipurile, o să vă dați seama. Turnul Chindie. Biserica din Visă. Coloana infinită. Ia uite, domnule. Ăștia nu numai că ne cântă deșteptarea în fiecare dimineață, dar ne și arată tot felul de chestii. Uite.